Bate vântul frunzele, se învârtesc rândunii pe sus zboară, iar eu trag smeresc. Mama la cinte, bunicuța lânătoarce, hai, sfârr! Tata taie lemnele, hai, foc! Eu adun surcelele, o fetiță dă la pui, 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 iar eu în copac mă sui. O fetiță dă la pui, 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 iar eu în copac mă sui. Bravo, copilași! Sunteți cei mai isteți copii! Bravo!